Bună, dragi vărsători, și bine ați venit la previziunile pentru energia lunii octombrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au atât soarele cât și luna și ascendentul în vărsător. Eu sunt Meme și astăzi voi încerca să aduc așa puțină lumină, să vedem despre ce este vorba și cum este energia în octombrie. Dragi vărsători, pentru voi această lună aduce la nivel de relație o perioadă în care puteți să aveți parte de mai multă claritate și comunicare. Este indicat să vă lăsați, dacă puteți, orgoliul deoparte, să evitați conflictele și să spuneți clar, răspicat și cinstit ce vă doriți de la viața de cuplu, pentru că asta poate duce la o îmbunătățire majoră a acesteia, dar schimbarea, să știți că pleacă de la fiecare dintre noi. În general, cât dăm, cam atât primim. Pentru cei care au deja o relație stabilă, cumva veți fi ușor gânditori, mai ales în legătură cu viitorul vostru. Este și aici recomandat să amânați, dacă vă gândiți la vreo decizie majoră, cel puțin o perioadă, ceva de impact în ceea ce ține de relația voastră. Este bine să luați lucrurile cu calm în luna octombrie și indicați să vă păstrați așa răbdarea și obiectivitatea. Pentru cei care sunteți singuri, nu este chiar o perioadă favorabilă pentru noi începuturi, însă evident că noi putem predispune ceea ce se întâmplă la nivel energetic. Este o lună în care s-ar putea să descoperiți că partenerul vostru de viață are ceva probleme pe plan profesional și de aceea starea sa nu este neapărat una foarte bună. Iar pentru cei care au deja o poveste greoaie în spate și plină de încărcătură emoțională și își doresc acum claritate pe deplin, s-ar putea să aveți surpriza ca o finalitate să apară așa din senin. Fiți atenți și cu băgare de seamă. Pe plan financiar, și aici lucrurile se prezintă ușor confuz, situația se poate îmbunătăți spre sfârșitul lunii. Până atunci vă veți simți așa cumva ca și când ați supraviețui. Este o lună în care vă veți menține, dar nu va ieși nimic neapărat din normal. Tot în această lună s-ar putea să reluați discuția cu un angajator cu care ați mai avut discuții în trecut sau cu colaboratori mai vechi. Poate iese ceva bun din această poveste. Eclipsa de soare din data de 25 octombrie pentru voi se produce chiar pe sfera carierei voastre, iar acest aspect aduce ceva stări de neliniște. Poate nu vedeți așa către ce vă îndreptați neapărat. Este bine din nou să rămâneți calm pentru că lucrurile se vor așeza de la sine. Relațiile cu colegii vor fi bune, veți scăpa de discuții și conflicte. Toate acestea se datorează în principal faptului că Mercur a fost în retrogradare până pe data de 2 octombrie. Iar spre sfârșitul lunii pot apărea, să știți, pe partea de sănătate din cauza stresului și a oboselii cronice, dureri de cap, dureri de dinți, migrene. Este bine să fiți atenți și dacă aveți cum să le evitați. Este o perioadă pentru voi, dragilor, în care cel mai indicat este să vă recăpătați forța, puterea interioară și să vă reconectați puțin la corpul vostru, pentru că ați cam neglijat partea aceasta importantă a vieții voastre. Haideți să vedem ce ne spun și cărțile. Relație, bani și carieră și sănătate. Relație și iubire, bani și carieră și sănătate. Dar înainte să dezvăluim cărțile, voi lua o carte oracol ca să vedem care este tema prin care ne putem ajuta luna aceasta să depășim orice fel de provocare. A mai fost un semn la care a apărut
ceva amăreț se îndreaptă către voi. Nu degeaba voi vă uitați așa către viitor, voi oricum sunteți semnul viitorului, sunteți cei care trăiesc în permanență înaintea vremurilor voastre, sunteți foarte conectați la viitor, așa cum sunt racii conectați la trecut. Voi sunteți niște oameni foarte inteligenți, foarte empatici, cu un nivel de compasiune ridicat, dar pe care cei din jur de cele mai multe ori îi percep detașați și reci. Nimic mai greșit în asta. Drept urmare, să știți că dacă vă gândiți la viitor, viitorul vostru are un răsărit, viitorul vostru vine cu șanse noi de materializare și de abundență, este unul stabil, corect și concret, doar că mai întârzie să apară și nu neapărat că întârzie, ci lucrurile se întâmplă așa cum este normal, pas cu pas, în ritmul perfect aliniat și potrivit. În relație avem asul de spade și regina de monede. Pe voi vă văd într-o relație de căsătorie cu cineva care se ocupă de casa voastră, alături de un partener care este conștient de sine, este conștient și implicat în viața voastră de cuplu, iubitor și ancorat în realitate, însă care de o perioadă bună de timp a fost ușor absent, a fost ușor retras și parcă nu a fost el sau ea însăși. Partenerul vostru trece prin niște momente de conflict interior și de identitate proprie majoră. Văd aici ceva provocări la nivel intelectual, dar nu intelectual, la nivel de gânduri, parcă gândurile nu i-au fost clare sau parcă vouă nu v-au fost gândurile clare în ceea ce ține de persoana aceasta. Vă gândiți la cineva cu toate aceste calități pe care le are și dama de monede, sau voi sunteți cei care sacrificați poate mai mult decât trebuie atunci într-o relație, dați mai mult și poate de acolo se produce și vreun soi de dezechilibru în viața voastră. În tot cazul, luna octombrie, după cum vă spuneam, aduce claritate pentru voi în relație, indiferent de care vă este povestea, și vine cu ridicarea obstacolelor la nivel de comunicare și dialog și cu ridicarea conflictelor, da? Vă deblochează gândirea, comunicarea, rațiunea. Iată, cum spuneam, ați avut parte de o lipsă de comunicare, poate cu partenerul de viață, sau nu ați putut, parcă nu puteați să comunicați deloc cu el, chiar dacă erați într-o relație. Pentru cei care sunteți singuri, așa cum am menționat, nu este neapărat o perioadă bună, fix luna aceasta, în care să săriți într-o relație nouă, pentru că nu ați ști din ce punct să o faceți și pe ce picior stați, adică s-ar porni la drum pe autostradă cu o căruță, nu cu ce trebuie. Mai văd că partenerul vostru poate este depresiv sau poate are stări de anxietate, dar care nu sunt fondate, nu are claritate. Vă mai văd pe voi poate în dispute, în certuri, inclusiv cu întreaga familie, parcă așa la nivel de familie și de parteneriat, de neam, lucrurile nu au stat neapărat foarte bine în ultima perioadă, au existat foarte multe certuri, dar complet nefondate, este ca și când o persoană a orchestrat întreaga poveste. Iar voi sunteți aici pe poziții cu 4 de monede, vă gândiți la stabilitatea voastră și ați depus un efort extraordinar de mare să țineți lucrurile sub control. Exact cum am menționat anterior în previziuni, dacă lucrurile nu mai funcționează, nu aveți de ce să vă simțiți voi salvatorul suprem, puteți lăsa lucrurile să se așeze normal, dacă lucrurile funcționează bine, dacă nu, nu.
Vă simt foarte obosiți cumva și fără niciun fel de alinare. Dar iată că lucrurile se ameliorează, atât voi cât și partenerul vostru își revine, reintrați în puterea voastră și poate spre sfârșitul lunii, așa cum am menționat, dacă sunteți singuri, atunci să apară șansa în care să vină către voi poate cineva stabil. Este o lună bună în care să vă conectați la eul vostru, la spiritul vostru, la ce-și dorește sufletul vostru, pentru că voi trăiți cumva cu nivelul acesta de empatie pe care îl aveți, foarte mult conectați la nevoile celorlalți și nu la nevoile voastre. Și este o lună în care să spuneți care vă sunt nevoile. Wow! La nivel de carieră și finanțe, după cum am spus, spre sfârșitul lunii, lucrurile se ameliorează. Cred că veți avea parte de colaborări mai fructuoase. Aici avem parte de o iluminare, de o idee nouă, de un început nou, iar aici văd împăratul, autocontrol, capabilitatea și abilitatea de a gestiona propria afacere. Cred că sunteți pe cont propriu sau puteți să fiți pe cont propriu. Pe mulți dintre voi îi văd într-o funcție de conducere, cu mult mai multe responsabilități, care evident vor fi și remunerate pe măsură, dar mai durează un pic până atunci. Ceva măreț vine către voi, nu vă pierdeți speranța. S-a întors, o iau. Asul de spade, puteți să semnați niște acte, unii dintre voi pot să se elibereze de o datorie pe care ați cărat-o de ceva vreme încoace, aș putea spune o decadă. Veți avea foarte multă claritate în sfera aceasta cu ce aveți de făcut, sunteți foarte magnetici și comunicativi. Și lumea. Lumea vine cu o închidere de ciclu aici, la nivel financiar, vă veți elibera de datorii și de provocările pe care le-ați avut. Dar toate aceste lucruri se vor petrece după data de 25 octombrie, când puteți avea inclusiv un boom așa de energie, un boost de energie, o revigorare fantastică la nivel de carieră. Regina de cupe, da, în care va trebui să fiți atât pragmatic cât și empatic. Voi veți avea din ce în ce mai multe responsabilități pe mână la serviciu, iar dacă vorbim de o afacere pe cont propriu, atunci aceasta vă împlinește pe toate planurile, atât emoțional cât și spiritual, cât și financiar. La nivel de sănătate, avem 8 de monede și 9 de monede, deci avem un progres aici. Unii dintre voi parcă sunt la regim alimentar, să spunem. Unii dintre voi țin sub control ceva ce are legătură cu glanda tiroidă, posibil. Unii dintre voi scapă de a cheltui niște bani pe partea aceasta medicală, iar alții dintre voi pur și simplu sunt bine. Cu cât aveți mintea mai curată și mai limpede, cu cât gândurile voastre sunt aliniate mai bine la frecvența bunăstării, cu atât mai bine. Taurul vorbește despre gât, despre ușoare răceli, despre sistemul endocrin și glanda tiroidă. Despre gât, da? Turnul. Posibil să răciți așa din senin, să vă treziți cu migrene. Asta este o carte a lui Marte. Marte guvernează berbecul, migrene, stări de oboseală cronică. Este bine să balansați foarte mult luna aceasta, să echilibrați foarte mult activitățile, să vă prioritizați cumva treburile, ca să nu ajungeți la epuizare și la
Oboseală cronică, așa cum am spus. Da, vă văd anxioși, 9 de spade, vă văd îngrijorați, dar să știți că vă îngrijorați nu pentru voi, ci pentru ceilalți. Cineva cu care voi aveți legătură, fie că este familie, preponderent familie sau prieten, vă dă bătăi de cap aici. Grijile nu sunt neapărat ale voastre, cât sunt ale lor. Iar 3 de bâte privește privește în zare, privește către viitor, către acest lucru măreț care se va întâmpla aici și lucrurile se anunță să fie din ce în ce mai bune pentru voi, dragi vărsători. Este ca și când luna aceasta nu este despre voi. Nu știu cum să vă explic. Voi sunteți empatici și trăiți foarte mult problemele altora. Încercați luna aceasta să vă ocupați de voi, să fiți voi prioritatea. S-a întors asta. Lumină când mai puțin vă așteptați, soluții când mai puțin vă așteptați. Atunci când credeați că sunteți la pământ, dintr-o dată vă ridicați. Atunci când credeați că nu mai aveți nicio alternativă, din senin apare una. Asta este cartea pentru voi ca sfat general, cifra 16, poate undeva ora 4, poate undeva ora 7, poate ceva ce are legătură cu cifra, da, 16, mai ales la nivel sentimental, dar nu numai. Sunteți protejați, nu veți fi lăsați de izbeliște, să știți. Cineva vă poartă și vouă aici de grijă, pentru că voi purtați de grijă întregii omeniri, voi sunteți cei care apără omenirea, voi sunteți cei care luptă cu nedreptățile la orice formă, de orice formă, la orice nivel. Și încă o carte sfat, elevare sau ascensiune. Deciziile pe care le aveți voi de luat trebuie să fie conștiente și au legătură cu vibrația iubirii. După cum v-am spus, este o lună în care voi sunteți cumva empatici și aveți grijă așa de toată lumea, dar este bine să vă conectați și la voi înșivă și să vă acordați și vouă înșivă importanță. Și pentru că am pus-o aici, pur întâmplător, dar știți că nimic nu este întâmplător, la nivel de carieră veți avea o dinamică din aceasta fantastică și fenomenală. Voi lua câte un talisman pentru fiecare dintre secțiuni. Relație, carieră și sănătate. Pentru relație avem inițiala F. Poate ziua de vineri să fie importantă pentru voi, poate o finalitate aici, nu spun o finalitate a relației, ci spargerea unui obicei, a unui tipar să fie de foarte bun augur pentru voi și foarte benefic. Și poate un nume propriu care să înceapă cu F. La nivel de carieră avem aici inițiala C. Poate vă întrebați de unde, cum, când, sau poate fi o inițială C. Dar va fi nevoie să cercetați. Veți avea nevoie să cercetați niște aspecte înainte să semnați niște acte sau să vă dați cuvântul. Iar la nivel de sănătate avem aici cismulița aceea de Crăciun. Veți primi pe neașteptate niște daruri, niște vești care vă vor bucura. Cam atât pentru voi, dragi vărsători. Să fiți bine luna aceasta, să fiți calmi și chibzuiți, să fiți voi exact așa cum sunteți voi, pentru că întreaga planetă are nevoie de spiritul vostru umanitar și înțelept. Vă mulțumesc tare mult pentru companie și să ne reauzim sănătoși și bucuroși. Până pe data viitoare vă îmbrățișez. Pa, pa!